Propunem un produs nou relativ pe piața românească, un produs pe care l-am descoperit relativ recent, având în vedere lunga sa istorie, un produs care nu trebuie să vă lipsească după masă. Este vorba de această pită care poate fi arabească, israeliană, grecească, o pită cu origini care se pierd în negura timpului, undeva în Orientul apropiat, o pită care se produce cu o rețetă foarte simplă, cu ingrediente la îndemâna oricui și naturale totodată, adică făină, drojdie, apă, sare, zahăr. Această pită este asociată cu Orientul Mijlociu, însă practic este găsită în toată lumea. Ar trebui și noi românii să ne bucurăm de acest produs deosebit, de savoarea gustului și de prospețimea lui. Totuși, îndelunga experiență, probabil 8 ani de zile de când am început să lucrăm la acest produs, ne-au făcut să ajungem la o calitate foarte bună pe care vrem să vă propunem acum. Este un produs deosebit de gustos. Este o pâine cu o coajă subțire, cu un miez asemenea, pufoasă, elastică, care se desface atunci când o tai pe mijloc ca un buzunar. Acest produs este pretabil pentru a fi pâine de însoțire, pentru orice fel de meniu, sau este o pâine care, desfăcându-se ca un buzunar, poate fi folosită pentru a face sandvișuri. O putem umple cu orice. În general se umple cu carne de shawarma, carne de gyros, depinde de locul unde este folosită. Putem face sandvișuri pentru copii dimineața, putem să o folosim la prânz ca o pâine de însoțire, putem să o folosim la salate, putem să o umplem cu hummus, cu salată tzatziki sau după imaginația fiecăruia. Nu dorim să lipsească această pâine de pe masa dumneavoastră, motiv pentru care o vom promova în magazine, în retail, ceea ce până acum nu s-a întâmplat. Avem câteva restaurante ai căror clienți s-au atașat atât de mult de produsul nostru încât merg la restaurante doar pentru a consuma această pită. Secretul gustului acestui produs este practic o componentă obținută din calitatea ingredientelor pe de o parte și din procesul special de producție pe cealaltă parte. Procesul de producție fiind unul secret, bineînțeles că nu-l vom dezvălui aici. Ne găsiți pe internet la adresa www.pita-israeliană.ro.